toată casa mea. Doamne, ce minunat ai putut să fii când te-ai gândit să faci o mică împărăție de iubire. Din bunici, mamă și tată și niște copii. I-ai adunat în jurul unei vetre, i-ai strâns în jurul unei pâini. Este lucru cel mai frumos ce ți-a ieșit din mâini și pentru cine poate să înțeleagă această minune pe care o numim casa noastră, este frumoasă numai întreagă. De ne-ar lipsi bunicii, am fi fără de glorie, ca un popor fără istorie. De ne-ar lipsi ăștia micii, am fi fără viitor, căci noi ne auzim mereu mersul spre cer în pașii lor. Dacă nu s-ar mai întoarce tata de la treburi, de afară, pe umeri cu seninul, cu zloata, cât de trist ar fi băiatul, ce nemângăiat ar rămâne fata, stâlpul casei s-ar frânge, priveliște de care și îngerii ar plânge. Dacă mama ar pleca și n-ar mai veni, inima casei s-ar opri. Frumos ne amintim de Avraam care zicea: eu și toată casa mea. Frumos ne amintim de Moise, cum repeta lui Faraon mereu: noi și tot ce este al nostru vom merge să-i slujim lui Dumnezeu. Doamne, mai mult decât pentru apă și pâine, mă rog și eu pentru casa mea de azi și de mâine, pentru ai mei care sunt, pentru ai mei ce vor veni, pentru că știu că nu departe, într-o zi tu mă vei întreba: unde ți-e turma pe care ți-am încredințat-o? Iar eu vreau să-ți răspund frumos: Doamne, ia-to și tu să-i treci pe toți la dreapta ta. Așa adesea mă surprind plângând de bucurie, visând că sunt în marea ta împărăție și casa mi-e întreagă acolo lângă tine. Bunicii cu înțelepciunea lor despre ce-i bine și tata cel ce-a fost cu truda pe pământ și mama cu iubirea și frați, surori, toți sunt. Și copilașii, iată-i, pe nume noi îi chem, că le va fi vreun rău, nu mă mai tem. Numai un singur gând m-ar tulbura, că-mi va lipsi de acolo cineva. De aceea în fiecare seară și în fiecare zor de zi, în inimă mi strâng pe toți și fac mănunchi de bucurii, cu îngerii fac prieteni și plimb frumos din stea în stea și trec prin cântecul iubirii. Ascultă-mi rugăciunea, Doamne, și mută în ceruri toată casa mea.